Pe scurt, domnul Potra a fost amenințat ieri că dacă nu dă declarații împotriva domnului Georgescu și în legătură cu faptele din dosar, respectiv să recunoască lucruri pe care nu le-a făcut, va avea de suferit atât el cât și fiul dânsului, respectiv Dorian, care va fi mutat într-o altă celulă cu persoane care este posibil să fie violente. S-au făcut presiuni timp de 4 ore când i s-a transmis că când a solicitat să fie prezent un avocat, i s-a transmis că nu are această posibilitate și că singurii reprezentanți cu care poate să vorbească sunt cei de față. În cadrul acestei inchiziții au participat persoane care nu s-au legitimat. Toată această audiere având loc în biroul directorului de penitenciar de la Rahova, din câte mi-a transmis domnul Potra. Vom depune plângeri penale în acest sens și sesizări la toate autoritățile competente. Vă mulțumesc mult de tot.